Gaming, cine a sectorul cu numărul 1 din Key PvP. Unde îl așteptăm pe Eddie the Game. Pe Eddie ăsta, că nu va să vină încoa. Stai că vin acum. Unde ești? Unde ești tu? Uite-mă aici. Aici. Sau că omul am fost piroman. Hai că sunt piroman. Hai să mergem. Ia să bate piromanii. Piroman! Piroman! 6 euro. Dă piromane! Unde Mai ești? amuzant. Eu mereu am fost piroman, deci. Stau cu pir. Sunt piroman. E clar. Mamă, mă văd tot ăsta. Bă, eu mi-au Archer. Archer. Dar nu mai am speed asta. Bă, ce ciudat îi. Rota. Ce mă? Ai căzut din copac? Eu? Da. Nu. Nu e asta, bă, ăsta nu. Dacă chiar sunt bă. Dar ce grafic! Eu uite mă fuge! Ce faci, mă? Shit, de parte bună. Eu uite mă, data, Faci data. pentru boost. Ai aptus sabie de piatră. Și parcă câți abonați ai că am murit. Doi. Da, ajută și, bă. Ok. Hai, am închis de spate. Nu mai da. Ce ți-am dat? Gata, frate, rămân tank. Unde-i tank? E nașpa să fii tank. Și încet îs. Știu, ai slowness. Ce nu joacă cu tankul? Bă, nu ajung pe nimic, frate, urăsc tankul. E tâmpit. Ok. E tâmpit. Fuck. You piece of shit, man. Omorâți-mă! Ok. Opa! M-am omorât. Păi ce rog, sunt... E niciunul, că... Stai că acum sunt ninja! Te faci invizibil, man. Serios? Da. Tot se vede sabia așa cu ea, deci nu e mai chestie. Serios, chiar nu mă vede? E un bug ca să nu-ți mai vadă mâna, nu nimic, știi? Dar trebuie să fii în afara Nu mă vede! Mamă, dar ce recit îți. Nu mai pot. Mă văd acum. Bă, care ești? Ce să fiu eu, frate? Ce să fiu? Soulman nu-mi place, altcăl este urât. Snowman, mă, că ai speed. Ai speed, moca. Snowman? Da, Snowman. Și ce fac eu cu Snowman-ul? Ai bulgări și ai și sabie cu șarne. Nu mă, că nu dă skin de Snowman. E competitiv. Corect. Competitiv e Snowman-ul. Bă, nu mai da, nu mai da, nu mai da. Dar unul la cameră. Și da, pentru mine, nu? Ok. Ce textură folosit acum așa de curios? Nu contează textura. Bă, mie îmi place, știi, schimbă ceva din Minecraft, dar așa, îndeosebi. Snowman. Cam că eu sunt Pyro. Ok. Iată că și pe TF sunt Pyro. Bă, Patrick, bă, Patrick, Tim. Patrick. Dracu! Patricuț, bă, Patricuț. Faci, mă, Rionul naibii. Nu știu, nu dai și tu bună ziua? Bă, Doamne. bă, Tim. Îmi bat piciorul. Bă, eu mă duc acolo.
Timp, timp. Mă, gata, avem timp. Timp, bă! Bă! Nu! Timp! Ce te-a omorât? Dă să-l bat în gură. N-ai un să serios, mă? Așa. Oamenii în știu. Timp, bă! Mor. Am uit. Bă, unii sunt așa nebuni și dau ca în tarabană, știi? Ok, deci... Nu-i goodbye. Pa! Ta-na-na-na-na! Anihilatorii, bă, nu știu de ce nu mai zic chestia. Bă, aș băga, aș avea chef să-mi bag John Cena, dar să nu ții tu copyright. Nu mă copyright. Ba da, ții de la John Cena, că am auzit că ții copyright. Cum poți să te cip ascult eu? Te poți că YouTube ce faci unul cu 2 abonați? What? Ce? Păi, dar nu contează, că YouTube-ul se uită la toată lumea și poți să ții copyright. Ce mă dau atâta timp liber? Ce? Aș vrea să am viața lor. What? Mamă, deci... Paul. Copyright, copii. Ai primit copyright ninja de asta. Ninja Ok. mult. Așa. Ah, mushroom stew. Swordman. A venit Swordman-ul. Ok. Nu, ce? Uite poți să cum mă cheamă Mama Maru. Mamă, mamaru. Nu, bă, nu te las. Dar nu te las, nu te las, nu te las. Mă, deci, așa are și de nu mai pot. Tu nu primești copyright. Ce? Uite capul meu. Tu ce mă, nu primești copyright? Da, primești copyright. De la unele melodii. Păi și nu primești? De la unele. Hai, bună gluma. Unele, mă, nu chiar toate, știi. Eu mi-am luat copyright că am băgat o secundă nebuneau Tim, juve. tim. Am băgat o secundă nebuneau juve și am primit copyright. Am trebuit să șterg video. E, da. Hai, te rog. Hai, te rog, că eu n-am văzut la tine pe canal. Bă, eu sunt Nu, bă. Arcaș. Eu sunt Arcaș și sunt născut. Ca Arcaș cu arcul. Da, Zi-mi așa, de când tragi tu cu arcul? De câți ani? 3 ani. 4, eu. Dar Ok. okay. Ținte de alea de 20 De mafiot. De fete că nimeni pe ei. Mafioțenie. Și ce că nu tragă bine? Nu te ia cu foc? Nu te ia cu? Pac. Luis. Ok. Stai, frate, pare o cel mai tare. Deci eu merg și am spate. Bă, că i-am dat la comuri. De nu mai Uitați asta, experiența mea. Fuck you. O dau pe broadcast, nu. Ok. Nu. Music skin. Eu mă sună cineva pe Skype. Gata. Ok. Pe cine te sună, mă? Mă sună unul. Wow! Din cauza chat-ului să dea femeie la 5. Bă, ce mă ăla? Tot cu burger. A trecut iarna. Deci că a trecut iarna, e încă iarna, frate. Era nec cu zăpadă. Bă, mă, da. Hai mă! Ai mă, vezi? Vezi câte am omorât? Ok, hai să-mi iau și o arcerul să vedem ce. Ia să de pe Să mă ce cer sfat. Ce mă? Ah, N-are la 11.000 de ucideri. Bă, dar îmi place kitul ăsta de archer care are cu Infinity, cu Power 4 și cu Punch-ul. Hacker-ul naibii. N-ai cum să aibă la 11.000 de kill. Dacă joci de mult timp, eu joc din weekendul ăsta, știi? Ok, lume, nu uitați, dați like, comment, subscribe, ne vedem data viitoare, baftă. Bă.